Salutare, salutare, prieteni, salutare pentru deseară, care sunteți pregătiți, care nu sunteți pregătiți. Dacă nu sunteți pregătiți, să vă pregătiți, fraților, că face mare petrecere, ca la noi, cum am făcut și la numerele trecute. Episodul 3, DJ Carlos, care vine acum cu ceva special pentru prietenii noștri fideli. Cine are plăcere, cine nu are plăcere, nu are, dar cine are plăcere ne poate face de acum donație. Donație pentru că DJ Carlos a rămas fără leu. Dacă vreți să pune la DJ Carlos 1 leu sau 2 leu, se poate face în felul următor. Fii atent, frăție, ce frumos o să fie. Uite, așa o să fie. Deci când cineva dădea dedicație la DJ Carlos, să vede, uite cum se vede. Ia asta să-ți arăt eu acum. Fii atent aici. Pac. Eu vă dau acum un link și prietenii care vrea să dea, care nu vrea să dea, să nu dea, frățioare. Aici o să apară frumos la voi pe pagină, uite, o să apară exact așa. Pac. Așa. Așa. Și când dă click la mine pe link, se vede aici, puneți unde scrie numele. La euro puteți să puneți 1 euro, că 2 euro e mult, frățioare. Punem 10 euro, 100 de euro, 200 de euro, cât vrea sufletul tău. Dar eu zic să pun 1 euro, frățioare, că 1 euro e bani mulți. Și ajunge. Aici aveți mesaj. Zice să scrii mesajul la streamă ăsta să eu. Deci scrie aici mesajul și mesajul ajunge la mine și o citesc mesajul tău frumos și poți să scrii multe cuvinte. Uite, ai aici 250 de litere. Cu 250 de litere faci un mesaj frumos la mine și eu îl citesc pentru tine. Dar să face plată cu PayPal ăsta, cu PayPal, că să merge repede ca să intre mesajul tău și să se apară pe ecran. Fii atent acum apare pe ecran, frățioare. Îți arăt imediat. Imediat îți arăt, fii atent așa. Deci acum revenim la imaginea aia pe care o știm noi, da? Și să vedem moaca mea, Așa, frățoare. Ia uite acum. Acum eu sunt DJ Carlos pentru voi și care vrea să dea dedicație, o să apară aici jos, uite așa pe aici, unde mișcă cu degetul, o să apară ceva frumos și zice 1 euro de la PAC. Ia uite. 1 euro de la Anonymous, s-a dat 1 euro și după aia aici jos, frumos, apare numele lui și toată seara când ne petrecem noi să vedem cine mi-a dat mie și cine nu mi-a dat, dar se vede cine mi-a dat, că cine nu mi-a dat nu se vede, nu? Dar nu se vede, frățioare, se vede decât cine mi-a dat. Așa. Dacă mai vine încă cineva să dea, vrea să dea, uite, vrea să dea 10 euro, vrea să dea 10 euro, pac, ia să zic, pac, Anonymous 3, mi-a mai dat încă 10 euro și cu 1 euro am făcut 11 euro și mi-ajunge sănătate la familia ta, să ne distrăm frumos și asta era ideea, da? Vă aștept de seară la ora 20:30, sper să ajung și la timp ca să ne distrăm și să facem super petrecere cum am făcut și la episodul 1 și 2. Țineți aproape, vă aștept pe toată lumea, seară frumoasă, să fie sănătate la fiecare, numai bine, la România și la diaspora, aștept Anglia și în Germania în seara asta.